Proiect de hotărâre privind închirierea suprafaței de 66,5 hectare situate în intravilanul Comunei Bosanci, categoria de folosință pășune, aflată în proprietate privată a Comunei Bosanci, județul Suceava, prin atribuire directă, licitație publică cu strigare. Nu cu strigare, nu mai merge. Nu, o facem în închiriere. Deci ori directă, ori licitație. Deci... Dacă vin doi, dacă vin doi licitații. Dacă vin doi licitații. Sau, și la primul proiect o spun prin atribuire directă. Da. Deci, sau licitație. În cazul în care pun mai mult cereri pe aceeași suprafață de teren, se organizează licitația. Care dă mai mult? La strigare. Deci propun închirierea suprafeței de 65 de hectare, teren categorie folosință pășune, situat în intravilanul Comunei Bosanci, prin atribuire directă, prin aplicarea acelor proceduri care le-am folosit și la primul proiect. Ca să nu le mai reluăm încă o dată și mai departe. Care sunt acei 66 de hectare? Sunt 20. Da, le spun acum. Deci alea 65 de hectare sunt 29 picciori la parțela de al, care merge la ovini, și 37,5 hectare îți la văduți, care e pentru bovini. Ăla îl împărțim la vaci. Acest prețul de închiriere e tot 250 și perioada este un an de zile. În fiecare an se reînnoiește, pentru asta e intravilan. Domnul vice, pe părțit, asta la capul ăsta, știu mai, e toată bucata aia sau numai din... Nu toată bucata, numai 2 de hectare. Unde a fost asta... Unde au fost săliță și unde au fost liță. Și șoric, da. Da, că atunci a fost canal, domnul Nistru, a venit, el a vrut tot atunci așa. Da, am înțeles. Am înțeles. Deci, având raportul... La bovini, de ce asta? Da, la bovini? La bovini are la văduți, ale 37 de hectare. 60 de hectare. Deci, având raportul compartimentului de specialitate întocmit de calitate și conform legislației în vigoare, propun ca acest teren să fie închiriat tot crescătorilor de animale. Dacă sunteți de acord... Sunt solicitanți sau nu să știți? Solicitanți? Da. Dacă ar mai fi 200-300 de hectare, tot n-ar ajunge. Deci, dacă stabilirea cu 2 vodițe. Sunt, domnul Curic. Da. Solicitați cât de mulți. Să știe cine, dar nu? Tot crescătorii de animale. Tot ei. Președinții asociației și... Întrebări? Supunem la vot? Cine este pentru? Împotrivă? Să aducă bani la buget. Aducem bani la buget, da? Punctul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea raportului privind activitatea desfășurată de către asistenții personale a persoanelor cu handicap grav din Comuna Bosanci pe semestrul 2 al anului 2022. Tot Gaetan. Deci aprobăm, cer Consiliului să aprobe raportul de activitate desfășurată de către asistenții personal al persoanelor cu handicap. Deci, compartimentul de asistență socială din cadrul primăriei are obligația de a transmite semestrial, deci 2 ori pe an, raportul de activitate al asistenților personali ai persoanelor cu handicap grav, care să conțină date despre angajarea acestora, înlocuirea pe timpul concediului, asistenții când fac instruirea și numărul de control. Deci, foarte pe scurt, pe parcursul semestrul 2 anul trecut, nu au intervenit modificări în statul de funcții, al asistentelor personali. 20 au fost la început, 20 au rămas până la sfârșitul anului. Acești 20, 16 au fost pentru persoane adulte și 4 pentru minori. Am remarcat un fapt că gradul de rudenie reprezintă o pondere foarte mare în rândul asistentelor personali, ceea ce sublinează caracterul de cine are mai mare grijă decât familia. Exact. Vine o străină doar în fund de ala. Ferească de noi, ne dorim să fie numai sănătoși. Din n-aș mai fi alții. Da, puri să văd. Bună!
Asta e domnul vice? Am terminat. Vreau să vă spun că pe timpul concediului trebuie să-i punem în locuitor sau, dacă nu, să-i dăm o indemnizație egală cu salariul minim net la ăștia. Instruirea la anul se va face în luna iunie cu ei și cam atât. Dacă vă interesează cine, cum, funcții, bani, câți, dar nu cred că face pe ei. Cine este pentru? 12 voturi pentru. Ne dorim toți să fie sănătoși. Toți să fie sănătoși. Punctul 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea încheierii protocolului de colaborare între Ministerul Muncii și Solidarității Sociale și Unitatea Administrativ-Teritorială, Comuna Bosanci, județul Suceava. Da? Totul găitat. De la Ministerul Muncii Solidarității Sociale ne-a venit o dispoziție prin care trebuie să încheiem cu dânsul un protocol de colaborare, deci între Minister și UAT Primăria Bosanci. La ce se referă acest protocol? Ministerul va pune la dispoziția primăriei o imprimantă multifuncțională, calculator, tabletă, documentația tehnică necesară pentru instalare și configurarea echipamentelor hardware, integrarea componentelor și operaționalizarea infrastructurii instalate. Până la data finalizării, decembrie 28, este treabă și timp. Ce face Ministerul? Sau ce trebuie să facem noi în acest protocol care îl încheiem? Deci primim în gestiune pachetul de echipamente pe care ne-l dă MMS-ul. Asigurăm nominalizarea 2 persoane din structura primăriei, din care cel puțin unul să fie cel de la asistență socială, să utilizeze numai în legătură cu activitatea pentru care a fost pus la dispoziție. Să asigurăm condițiile necesare pentru funcționarea instrumentarului care ne dă, să permitem accesul controlat la pachetul de echipamente pentru activități de întreținere și mentenanță, să colaborăm cu echipa de management trimisă de către Minister, va permite primăria organelor de control și audit accesul la pachetul de echipamente în vederea verificării la fața locului. Deci noi cu asta participăm, Ministerul ne pune la dispoziție materialele, banii sunt de la Minister, nu avem alte probleme care ne interesează aici, decât să numim 2 oameni care i-am numit și sunt Antones Andreea și domnul Ion, pentru a da anumite sfaturi dacă Andreea nu se descurcă. Propun spre aprobare acest proiect, dacă sunteți de acord. Cine este pentru? 12 voturi pentru. Se adoptă hotărârea de 15. 7. Proiect de hotărâre privind împuternicirea primarului Comunei Bosanci, Nicolae Miron, pentru semnarea actului adițional de modificare al statutului Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Transport Metropolitan Suceava. Deci am fost chemați acolo comisia la primăria Suceava și mi s-a spus că domnul primar Lungu este președinte și primarii cu localității. Și să fim de acord. Spuneți, domnul președinte, la vot. Cine este pentru? 12 voturi pentru. Se adoptă hotărârea de 16. Punctul 8. Proiect de hotărâre privind aprobarea participării Comunei Bosanci în cadrul Planului Național de Redresare și Reziliență, componenta C15, educație în vederea de punere spre finanțarea proiectului. Dotare cu mobiliar, materiale didactice și echipamente digitale a unității de învățământ din Comuna Bosanci. Sigur, este un proiect prin PNR, prin care, în valoare de 100.000 de euro, prin care școlile pot depune
și să se doteze cu aparatură, cu mobilier. La școală, la noi, se dorește mai mult aparatură digitală, deci decât mobilier. Spun că mobilier ar avea deja în dotare, s-au axat mai mult pe aparate. Prin Ministerul Învățământului. Să puneți la vot. Cine este pentru? Deci e prin fonduri europene. 12 voturi pentru. Se adoptă hotărârea. Punctul 9. Proiect de hotărâre privind administrarea... Domnul primar, la salubrizare cheltuie Alexandru? Da, că sunt niște... Sunt niște date sau consilierul nostru. Ce mai? Oricare. Punctul 9. Proiect de hotărâre privind administrarea activităților de salubrizare din area administrativ-teritorială a Comunei către Serviciul Local de Salubrizare Bosan. Deci, pentru autorizarea serviciului, au cerut câteva condiții și de asta s-au făcut vreo 2 proiecte de genul ăsta pentru a actualiza conform legislației în vigoare. Iar o să-i corect. Noi sau acolo, unde este înalt, vede lumea. Deci, da, Sau la punctul 9. Darea în administrare? Da. Revenim la situația de ședința trecută. Știți că a mai fost odată dată în administrare de serviciul local de salubrizare, dar având în vedere că noi am depus o documentație pentru obținerea licenței la NRSC București, au fost niște clarificări. În urma acestor clarificări am ajuns la o comisie la Botoșani, în fine, prin care ni s-a spus să modificăm niște lucruri. Printre care, dacă ați văzut în aceste 3 proiecte, printre care unul cu darea serviciului în administrare, adică trebuia să dăm strict ce folosim. Colectarea separată și transportul separat al deșeurilor municipale similare provenind din activități comerciale din industrie, colectare separată și transport separat al deșeurilor menajere și colectare separat și transport separat al deșeurilor până la stația de sortare. Adică noi la hotărârea trecută erau și deratizare, erau mai multe segmente. Ei vreau strict ce folosim noi acum, adică ce beneficiem. În celălalt proiect era cu gradul de sortare. Dacă ați văzut, s-a mărit procentajul. Era 50%, acum a ajuns la 75%. Asta ar fi modificarea. La noi 75%? Ar trebui să fie ca să ne încadrăm să obținem licența. Și având în vedere aceste clarificări, am fost nevoit să intenționăm alte proiecte de hotărâre ca să, din nou, să depunem pentru obținerea licenței. La momentul de față, noi am depus o cerere și am retras documentația în sine, pentru că dacă în ședință la București ne dădea respingere, în termen de 6 luni nu mai avem dreptul să depunem. Deci, practic, noi de 2 ori pe an putem depune documentații pentru obținerea licenței. Am depus o cerere, am retras documentația, acum venim în sprijin cu noile proiecte, cu noile hotărâri modificate conform spuselor și sperăm să treacă, să obținem într-un final, sub o formă sau alta, licența respectivă. Important, să știți, cu noi. Cam despre asta ar fi problema, cum v-am zis. În hotărârea trecută erau mai multe secțiuni. Nu era trecută doar colectare și transport. Era și dezăpezire și deratizare. Nu mai rețin exact și cam asta s-a modificat. Da, era cuprindea toate activitățile. Exact, toate. Dezăpezire, ce mai era. Dar spuneți acum la asta, la Ilișeș, la ritmul că ăla mai folosesc, ei depozitau și ei sortau. Noi cu niciun... Până când obținem autorizația, mergem tot la ei. Până obținem noi autorizația, ducem tot la ritmic. Dacă în cazul fericit vom obține autorizația, sperăm să o obținem, facem contract separat cu groapa de gunoi și taxele vor fi alte. În momentul de față avem taxe pe sortare, pe depozitare și taxă din nou pe transport la groapa de gunoi. Plus mai este o taxă de economie circulară care este obligatorie
De asta am și ajuns la suma asta destul de mare, să zicem. Dar pe lângă alte comuni, eu zic că încă stăm bine încă foarte bine la prețul per cetățean. Costurile sunt foarte mari de întreținerea serviciului. Acum, populația, știți cum e, reticentă la unele aspecte, se pare că e mult, dar având în vedere că sunt costuri mari de sortare, de colectare, de transport, de angajați. Dar el trebuie să fie conștient că cel care duce gunoiul se duc cât mai puțin și sorta și atunci primăria nu mai plătește nimic. Ideea e felul următor. Și conștiincioși, da, și conștiincioși e cetățeanul ăsta. Și conștiincioși. Eu am mai spus de atâția ori. Vine 15%. Vine mașina la poartă și duci, nu știu, la duce tot în domnule. Nu, dacă te faci, îți face șoc. Eu nu pot să înțeleg. Eu nu pot să înțeleg. Dacă vine mașina, pune și de tot spune la mașină, gata. Nu, el ia și o duce tot în câmp. Acolo tu și duci, faci rahat. Dacă nu ducea acolo, ce mai spunea domnul? Când constatăm de obicei că sunt meseriași ăștia care lucrează la anumite firme și îi aduc, când fac o renovare sau știu eu, zugrăviri de astea, îi aduc mai sunt stabilite, mai se duce moroz, asta de Sperăm să se acorde finanțarea de cap, să facem platforma de deșeuri și vom avea. Sunt doar se voi face. plastic. Da, putem la prevedere. Gata, să punem la vot. Dacă mai e ceva, dacă nu l-ați la vot. Pe proiect? Să punem la vot? Cine este pentru? Toate trei, nu? Da, toate două, toate trei, cât sunt. Puneți-le pe rând. Pe rând, 9, acum 9, până 10. Citim 9. Supunem la vot punctul 9 acum, nu? Cine este pentru? 12 voturi pentru. Abținere împotrivă nimeni. 10. Proiect de hotărâre privind stabilirea indicatorilor de performanță a serviciului local de salubrizare. Cine este pentru? 12 voturi pentru. 11. Proiect de hotărâre privind actualizarea regulamentului de organizare și funcționare a caietelor de sarcini aferente serviciul local de salubrizare Bosanci. Cine este 12 voturi pentru. La diverse, nu? Am înțeles că președintele la comisiile de specialitate s-au însușit rapoartele de... Da, da. Da. Rapoartele, nu le mai prezentăm, s-au întocmit 3 rapoarte de activitate pentru fiecare comisie. Ați văzut acolo numărul de ședințe, câte proiecte s-au aprobat fiecare comisie în parte, deci s-a luat act de aceste rapoarte, da? Da. Mulțumim. Poți să nu o cerere, dar nu le găsesc. Pentru ședința de azi, domnul Zambir, la Comisia 177. Deci 7 prezenți, 7 prezenți toți. Da, au fost de acord cu toate avizele. Am primit avizele pentru... Da, am primit, le-am semnat. Ce aveți pentru președinte o cerere? Cerere, erau 2 cereri. Ai cu școală. Ale care să le dau eu dacă le găsesc. Le-am, dar nu le găsesc aici. Alu Biserica Pentecostală? Exact. Haideți să le dau eu până ca să prezentăm. Mai avem 2 cereri aici. La diverse. Prima. Către Primăria Comunei Bosanci. Biserica Pentecostală numărul 1 Bosanci, reprezentantul de pastor Ieremie Diorel, solicită aprobarea unui teren în intravilanul Comunei Bosanci pentru construirea unei case de rugăciune. Motivăm această cerere prin faptul că în comunitatea romilor avem un număr de 45 de persoane credincioase și 35 de aparținători care doresc să aibă un locaș propriu de închinare. Deci cam ajută, dar asta e numai de principiu, așa că nu spune cât, cum, ce. Deci, trebuie să... da, rugămintea lor, întrucât romii din localitate, deci au felul lor de a se manifesta în închinare, așa,
Așa, deci ar dori să aibă o casă de închinare a lor, cum este pe la Chilișeni, deci au tot separat a lor, pe la Dolhasca, la Gulia, fiecare, știți, are casa lor de închinare. Deci romii de obicei s-au dat deoparte. Când s-au mulțit, ei și-au făcut locașul lor de închinare. Acum ei solicită, acolo lângă Pletosul, deci sunt vreo 8 sau 10 ani de teren. Deci unii Pletosul, unii s-au făcut casa aia, cum îi zice, Nedelcu, așa, și acolo partea aia la altă, la strada aia, deci ar mai fi vreo 8 sau 10 ani, nu știu exact cât. Acolo solicită dacă să-și facă o casă de rugăciune. Dar mai era un teren la dânsă, când nu asta atunci, la Părâu. La Părâu. Da, o să bagi casa de rugăciune acolo. Dar ce are, domnul primar, dar ce are mai bine că sunt văzuți între ei acolo? Și acolo va merge, domnul primar. Știți cum sunt romii, vor la săbată, deci. Acolo merge domnul Gabriela cu ei și citește din... Dar eu zic să intrăm la cămin, domnul. Da. Sau dacă nu pe deal, pe deal unde este biserica în lumea asta mare frumos, la etaj acolo poate găsim o cameră pentru 30 de romi să vii. Că la noi la biserica ortodox vin toți. Vine și Nelu cu soția și copii și cântă de sărbători frumos când se de obiceiuri. Se roagă așa, chiar dacă el e îmbrăcat în hainele cele care le are. E, dar nu, elegant, nu se poate. Dar elegant vine. Ei se manifestă altfel. Ei i-au învățat, dar ei acum deja se adună undeva într-o casă la ei, deci ei deja se roagă separat, se închină separat. Domnul Viorel acolo în casa aia în fiecare zi sau la 2 zile se face împreună cu ei. Eu zic că dacă e o casă de rugăciune, nu contează. Ortodoxă, pentecostală, baptistă, știu, e bine că se roagă. E rău dacă s-ar zice că s-ar face un pub de noapte sau o discotecă. Dar că să faci o casă de rugăciune, Că să vezi un țigan bat, mai bine un acum nu contează de religie, nu contează, nu trebuie să o religie, nu trebuie să o religie. Păi jale, dacă sunteți de acord la părtăți, eu punctul de vedere al meu nu sunt de acord. Din punctul meu de vedere, aș fi de acord ca să le dea terenul să-și facă. Sunt atâția copii care spun de fiecare dată și tot am spus de 6 ani, dă-le, doamne, la câte 5 ani la tine. Dăm și tot facem și tot facem și mai O, de dată și odată o să le dea, nu o să le dea la noastră. Domnul Gorean, ați văzut câte reclamații s-au făcut? 2% sunt. Acum mai văd, câți tineri sunt care la noi la Bosani stau roși, trebuie să-i dea primăria pământului. Hai să arăt oameni care sunt pe mașină de 30.000 de euro și vine la Bosani. Nu, să arăt câteva familii care stau de la Bosani. Sunt, pot să-l spuneți, domnule. Sunt în sat câteva familii care stau pe 2 ani, 2 ani jumate. Și tot spune, spune domnul la primul. Care să ai așa din acolo? Domnul Ghețe, pe 2 ani jumate așa s-o dat timpul cel mai Gorean. Dorința mea... Hai să vă dau un exemplu. Mircea Răgociuc, vis-a-vis de Ieremia Duraș, el stă pe 2 ani acolo la soc și tot spune domnul la domnul primar să-mi dea la ficiorul meu, că fata e din Udeș, să-mi dea și mie 2 treacă în loc de frasă. Frate, am 2 frați care sunt tot cu Domnul Goreanu, știți că am inițiat proiect de hotărâre pentru a atribui locuri de casă cu titlu gratuit. Au fost și sunt reclamații în continuare. Ba la Ministerul Agriculturii, ba la DNA Suceava, ba la DNA București au ajuns acolo. Și tot ne împedică în realizarea acestui proiect. Că ați văzut câte reclamații. Deci, adevărat cum o dat Budeștiul, acolo în Păduri, și atunci mergeți exact în Bosanci, fermierilor, ei se cred stăpâni pe Islaz. Deci Islazul este a tuturor cetățenilor comunei Bosanci, da? Este un bun public, da? Deci nu este doar a fermierilor. Ei se cred stăpâni peste Islaz. Și nu numai atâta, se cred stăpâni și peste ogoarele bosâncenilor și le distrug, le pasc și intră peste ogoare, peste grâu, peste...
Însă în țările din toamnă trebuie făcut cu regulă. Deci eu cred că fiecare cetățean al Comunei Bosanci, da, indiferent, deci trebuie să-i ascultăm și pe fermieri, să le creăm posibilitatea să-și continuă activitatea. Dar în același timp trebuie să avem în vedere și dezvoltarea localității, da? Și oricum, până la urmă, o să punem și parcuri fotovoltaice în Bosanci, că sunt venituri enorme la bugetul local. Odată ce am primit din nou oferte și le aveți aici, 1500 pe hectar de euro, da? Asta înseamnă în medie 7500 de lei, da? Da, tot așa au fost ca și la noi. Da? Uite, Dumbrăveniu poate să pună panouri fotovoltaice, da? Deci curent gratis la comună, bugetul local, venituri la bugetul local. Deci noi, dacă făceam proiectul care l-am discutat atunci, da? Cu 41% să măreau veniturile la bugetul local. Deci noi nu avem numai fermieri. Uite, mă sună oameni și îmi spun, bă, dar numai fermierii stăpân pe islazul ăsta. Plus că localitatea nu trebuie să dezvoltăm și localitatea. Deci ascultăm numai de un grup restrâns de oameni, da? Să beneficieze numai ei și ceilalți să nu beneficieze nimic de pe urma islazului. Localitatea se poate dezvolta prin diferite firme, nu numai cei care sunt șomani. Deci știți prea bine, acum până la urmă am ajuns la înțelegere cu ei să folosim cele 15 hectare, ca și cum noi ar trebui să ascultăm ce spun ei, știți? Deci eu cred că Consiliul Local este autoritar, da? Și nu ascultă de fermieri, da? Și nu hotărăsc fermierii ceea ce facem noi pentru dezvoltarea localității. Cred că fiecare este responsabil și demn, da? Să facă ceea ce este mai bine pentru localitate. Și eu sunt de acord. Deci, să dăm locuri și la tineri, da? Deci știți prea bine, proiectul este aprobat. Am aprobat proiectul în Consiliul Local să dăm locuri la tineri de casă. Dar, bineînțeles, trebuie să folosim și procedura legală. Că aici, deci, poți să lasă și cu închisoare. Deci trebuie să fim foarte atenți. Eu sunt în asentimentul Stăvărache, că la Bosai nu sunt așa de mulți de ăștia săraci. 10, dar sunt la cineva. Da, dar nu sunt, o să vedeți voi că o să vină, nu o să vină, o să vină care bani, care au să vină, ăștia sunt bine. Ăștia bine, o să vină ăștia cu bani. Doamne, la ora actuală, cel care este capabil să poată să muncească și dar așa, sunt și puturoși din ăsta, și sunt și care cu șprici, fii sigur că nu vor plăti, că nu vor face niciodată în viața vieților. Sunt aia care nu vor munca. Ăla el stă la restaurant, nu, doamne, să muncească, fiecare să muncească. Nu se dea el la spate la stat, îl așteaptă puturoși să iei. În legătură cu cererea care este aici în discuția, haideți să fac un proiect? Să fac un proiect, să aprobăm să fac un proiect și noi atunci o să vedem, poate nu o să vedem acolo teren, poate vedem la noi acolo, la Palău, în locația lor, unde este, în interiorul lor, acolo e cel mai bine. Dar haideți să... Băi, dar eu îi dau, știu unii, am moșteniri de la... Uite, acum am să am moșteniri de la o familie, îi dau eu locul. De la mine, să vină la mine, îi dau contra cost. Deocamdată, haideți să... Doamne, pe cuvântul meu le dau, domnule. Ați lucrat? 50.000 de euro, îi dau. Domnul Bolic, când am dat loc pentru Biserica Ortodoxă, pentru capelă, au venit domnii preoți și au spus să le dau 2 ari să-și facă capelă în fața bisericii. Eu am spus, nu vă dau 2, vă dau 4, că pe 2 nu puteți să faceți capelă. Deci vă rog frumos să fiți imparțial la toate cultele religioase. Trebuie să dăm după aia și la Biserica Ortodoxă din deal, pentru parcare acolo, la imajul ăla. Deci, hai să fim fiecare. Dar eu n-am spus că nu sunt imparțial. Dar poți să uite, poți să dau, poți să fac. Dar nu e, nu e ce. Acum e, nu știu dacă... Au loc acolo, suntem de acord. Da, acolo, în spate acolo. Eu n-am spus că nu sunt de acord. Fac. Dar să știu dacă toți amintii de astea, eu nu știu cum s-o făcut până eu m-am implicat în chestia asta. Dar trebuie să duc 1 metru sau 2 acolo, că am venit drept în stradă, cu scările la casa mea, drept în stradă. Da.
Nu știu cum. N-am înțeles că de primărie acum s-a pus la vot pe la drum. Nu, dar trebuie să fie bine. Nu cred că mulți să dădea un an. Gata, ați terminat? Da. Supunem la vot la următoare ședință să facă un proiect? Da, un proiect, da, următoare. Cine este pentru? N-ai nici până acolo, domnul, să fii dăți acolo. Nu, dar să spun, domnul primar, mă rog că am fost imparțial. Eu am fost de acord de fiecare, să-i-a dat fiecare care a spus. Eu n-am fost împotrivă. Niciodată n-am fost independent confesiunii, deci nu am fost. Nu vreau să spun, domnul Curi, când au fost cu partirea banilor la mulți la mea, deci noi, am lăsat să discuții, să ne purtați. Nu avem treabă, noi nu ne împărțăm între cultii sau unde alții. Noi trebuie să fim imparțiali. Eu am fost unul din primii primari, eu am fost primul primar care am dat la cultii. Deci am fost primul primar care am dat la cultii. Pe cât nu posibil să fie, cum să zic, egal, drepturi egale, fiecare cetățen să aibă drepturi egale. Deci eu n-am fost împotrivă. Când a făcut biserica la băiat, la cimitir acolo, dormește biserica băiatul, era domnul Sava, a spus, băi, e privat, nu este privat, asta este biserică, este episcopie, acolo prin toată lumea, dar ferească Dumnezeu și scandal au fost la biserică, vorba asta mare, bă, dar dacă făceam o casă acolo, insistam să fac, zic că facem, să aduc femei, să aduc acolo, poate era mai bine. Adică de vedem la subiect deja. Avem o de bine, să vedem ca să zic. Așa este lumea asta. Mai avem o cerere. Cred că Primăria Comunei Bosanci, prin prezența Gavrilo Ciudovului, în calitate de președinte al Asociației Umanitare Sami Cozat, Bosanci, identificată cu numărul 4. Cine se Gavrilo? 1183 și având sediu social în strada Tudor Vladimirescu, numărul 4, Comuna Bosanci, județul Suceava, vă solicităm un teren în vederea construirii unui centru cultural creștin din localitatea Bosanci. Despre ce e vorba aici? Da. Aici ei ar dori undeva o suprafață de minim 50 de ani până la 1 hectare. 2 hectare de acolo și iese până la Bosanci. Imediat. Și aici, deci pot să facă o hală, un centru de întrajutorare. Ei, de la firmele astea de transport care le au, deci este acel venit care poate să-l redirecționeze către anumite persoane, către anumite societăți și ei oricum vorbim aici de sute de milioane care pot să-l redirecționeze. Ei, am înțeles că ei deja au câteva sute de milioane donate în asociația asta și vor să facă o clădire în care să facă pachete, să ajute săraci, să ajute. Aici e cu bătaie. O mai fost cu centrurile astea, mai fost. Am aprobat când eram, domn președinte, să-mi dați voi, domnul. Am mai aprobat când am fost cu anii 1 consilier, tot pe deal pentru Biserica de Atmosferă, să vă face un azil de bătrâni când eu am s-o terminat și acolo și sus este gol. Pe urmă mai venit aceea de filială din spatele Bisericii Ortodoxe, cum îi spune Victor Achicul sau nu știu eu, acum când erați dumneavoastră, să-i mai dăm în țară la vale aici, lângă cimitir, încă 50 de ani să facă un azil. Hai să lăsăm. Dacă vrei să faci ajutoare, fă în casa ta. Am verificat aici, la Gabor, despre ce vorbiți. Chiar o venit săptămâna viitoare, o săptămâna trecută, au fost la primărie și are proiect prin fonduri europene în derulare acolo. Pentru tot așa, un azil de bătrâni. Deci, au fost reclamații, că au luat terenul ăla și nu au făcut nimic pe el. Și am chemat-o și mi-au prezentat proiect, deci prin fonduri europene, care are în derulare. Am văzut proiectul, am văzut... Vă spun eu, atunci ședință s-a discutat în următoare. Au vrut să fie primărie cu participare și ea. Și ea nu a fost de acord. Cofinanțare, da. Și ea nu a fost de acord, și proiectul stagnat, nu s-o... Am o rețele destul de... În derulare. Nu iese nici am văzut proiectul, domnul Gureanu, am văzut personal săptămâna trecută proiectul gata făcut cu construcții, cu așa. Era proiect verificat de arhitect, de tot absolut. Eu am acasă documentația și nu este aprobat acel proiect. Atunci am spus că ea nu este de acord cu dumneavoastră dacă primăria vrea să fie cu... Ea vrea să fie pe proprii... A fost o chestie... Știți că doamna care era... Cu primăria, domnul primar? Pozim? Centrul ăsta,
Nu, asta poate să facă separat. Eu am vrut proprietate, știi? Dacă s-ar dori să facă așa ceva, sunt deja bani, iar spune că sunt imparțiali. Să nu, hai să dăm pe de confesiuni, să dăm asta. O să crească și la cimitirul pe de Costal la Vale, să vor pentru o capelă, vor ceva acolo, nu ce vor acolo. Casă mortoară. Sau casă mortoară. Hai să te vedem ceva, da? Pentru depozitare pot să fac, dacă sunt atâția bani acolo, pot să fac să iau un teren undeva, în 50 de ani, pot să fac o vală pentru ajutorare. Ies în bani, da? Să alte jocuri. Hai ca să o luăm așa. Să nu comentăm. Deci să nu crezi că sunt imparțial sau că sunt împotrivă. Că fiecare Dumnezeu ne cheamă de unde vrea. El îi spune, să vă rugați acest. Dacă tu nu vrei să duci tiruri, duci în altă parte, în altă parte. Da. S-au pus sala de sport aici la școală, tot și-au zis să facă sala de sport, că sunt foarte mulți care vor să deconteze firme, dacă tu faceți aminte de votat, doar așa plăcim, nu știu care, au ei și o să dă exemplu și o să facă sala de sport. Era gata sala de sport. Da. Era gata dacă dădeam. Asta de motive, hai să fii serios, na. Doamne, dăm pentru biserici indiferente de convențiuni, dăm pentru capelă, dăm pentru asta. Dar dacă vrea să dea să-mi la mine, dacă ajut, eu ajung la mine în casă, fac ca mine în casă, și dau, doamne, ajut și o răce de pe asta. Să faci o hală și trebuie hectar? Da, nu știu, na. Sunteți de acord să fac un proiect la cererea domnului Gheorghilovici? Eu mă abțin. Da, în favor. Locația este? Aveți undeva? Doamne, dăm pentru casă acolo, dăm pentru capelă, să fie capelă, acolo, deja trebuie să fie capelă. În altul foarte noi, Da, domnule, hai, care... La ceară, fiecare. Să vorbească autoritățile care... Dacă e sute milioane la mine, cine interes și-l cumpli de acolo? Corect, este atâta pământ. Este atâta pământ, adică la sute de milioane nu cât și 50 de euro și 50 de euro. Cine este pentru? Să stabilești. Sunteți de acord să fac un proiect? Abține? Spune la vot, spune la vot, spune la vot. Dacă cine e de acord să facă un proiect? Cine este de acord să fac un proiect pentru... Eu sunt de acord. Abține? 5 voturi pentru. Ești pentru să obține? Abține. Păi stai, acum abține? Au fost 4 și scazi de 12, rămâne 8, domn președinte. Ce să mai votări canibate, da? 4 au fost și... Deocamdată mai stăm în hai să fie serios acum, hai să fie... Hai să nu ne batem joc. Hai să mai ne batem joc chiar din noi. Bun, mai avem o cerere, domnule. Eu am spus că nu se multe, dar... Dar nu de acum. Vedeți celelalte... Depozit. Ala va fi 5 ani, pentru face din 10 face și Ia, spuneți. De la școală. De la școala gimnazială Comuna Bosanci, avem o cerere. Iar Consiliul Local Bosanci. Deci, s-au greșit la votul cu... Nu s-a greșit. Nu s-au greșit. Rămâne votul fac, gata. O să mai vină altă. Deci gata, nu mai e de la... Asta a fost. Și 7 abține. Deci au fost 6 contra, o abținere și 5 pentru. Da. Păi așa. Păi și bine. Hai, școala, avem o cerere de la școala gimnazială. Prin prezență vă aduce la cunoștință că în ședința Consiliului de Administrație al Unității Școlare din data de 18.01.2023 s-a discutat aprobarea transferului microbuzului școlar către Primăria Bosanci. Vă rugăm să ne sprijiniți în rezolvarea transferului, deoarece părinții solicită transportul elevilor către școala din zonele mai îndepărtate ale comunei, deplasarea elevilor și cadrelor de didactice la diferite activități școlare și extrașcolare organizate de inspectoratul școlar și alte instituții. Ce înțelegeți? Ce vă străbere busul de la... Eu prea mult din cap și... Se plătează primărie tăi. Hai la primărie. Nu pot să apropi de asta, dar mai rezist microbuzul ăsta? Nu știu.
Mai rezistă că la alte comuni le-au retras deja, nu mai... Dar problema... deci vor transportul elevilor din zone mai depărtate, plus la niște activități prin oraș pe nevastă zona. Dar nu, cu... Microbuzul ăsta care este? Da, este. Poți să iei și altă microbuz, nu. Dar dacă sunt pentru activități astea, acum nu pot reține, nu știu, cine dă motorină, cine dă... Prin preluarea transportului, Asta preluăm? asumăm cheltuieli. Să ne preluăm. Deci n-am înțeles. Preluarea cost. Deci, de la școală vor să transfere de la primărie. Cheltuielile tot noi să le supunem. Da, tot. Tot noi. Ia, luăm. Aia primărie, că aici s-a supat. Dacă... Ce le comunicăm? Ce comunicăm? Sunt astea forțe să transfere la primărie sau să vor să... Cine este pentru? Rămâne la școală. Să rămâne la ei. La școală. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Eu mai este o cerere tot din partea lor. Atenția domnului primar. Prin prezentă vă aduce la cunoștință că în data de 22/02/2023, în cadrul unui control al Inspectoratului General al Poliției Române, a fost întocmit un proces verbal cu numărul 300.520 din 22/2/2023. Conform procesului verbal menționat, școala gimnazială Bosanci are de îndeplinit până la data de 20/04/2023 următoarele măsuri. Implementarea tuturor măsurilor stabilite în analiza de risc și în proiectul sistematic tehnic avizat, așa cum a fost prezentat și în proiectul de buget al anului 2023, conform ofertei întocmite de SCU Vitec SRL. Implementarea acestor măsuri ar avea valoare de 82.300 de lei. Datorită faptului că bugetul aprobat al anului 2023, școala nu are disponibil la articolul 7101 active fixe, vă solicităm suplimentarea la articolul 71, articolul 710330 cu suma de 82.300 de lei. Au un proces verbal aici. Dar nu sunt camere acolo, nu sunt camere. Deci, în urma unui control de la poliție, în ceea ce privește securitatea la școală, prin monitorizarea cu camerele de luat vedere, deci au găsit foarte multe deficiențe. M-a sunat inspectorul de poliție și mi-a spus că deci au aparatură veche din 1900 toamna și trebuie să-și reinstaleze un sistem de monitorizare la școală. Dar poate era ceva nou. Să schimbe cele, dacă îți vei spui altele noi și... Deci trebuie să-și perfecționeze sistemul. Și noi la primărie am avut în localitate, am avut și noi control anul trecut și tot așa au trebuit. Trebuie să ai mentenanță cu o firmă care să-ți asigure continuitate, defecțiuni, să intervină, să preia imagini în momentul în care trebuie să preia. Și au găsit multe deficiențe, le-au făcut raport. Dacă nu aduc la îndeplinire asta, îi dă amendă și o să duc banii pe amendă. Să rezolve problema, nu? Asta nu o să facă. Păi nu au bani, de asta. Nu au bani, de asta. Exact suma care o dat înapoi. Câți bani a trimis înapoi? Păi dacă exact aici vreau să spun ceva, deci să plâng cetățeni care au copii la școală, totuși rețelele alea și ei au avut exact pe partea asta. 80.000 de lei. Și eu trimis înapoi, nu cumpărat hârtii ca să fie în stoc și tot ce trebuie la școală. Da, acum da, dar și-o fost anul trecut. S-au expirat. O cerut anul trecut. Am timpul să cer. La școală, La copii, ai când e perioada mai călduroasă. Da, pune pentru să fie de acord, să până să fie bani, să bani, să dea să privat. Rezolve până pe 20 aprilie cazul. Să dea bani până pe... N-am văzut bani în buget. O să mai fie o rectificare, mai... Poate mai bine, da, Să nu o rectificare. Să vedeți cum facem, dacă Junior să ia bani de loc. Dar până în aprilie mai este timp, domnule. Îi pune, dar poți să tot timpul să cere bani, să cere cere pe aici salarii. Sunt de unde?
dă vaca lapte, nu știu. Ca să știți, domnul președinte, asta a trecut acel proiect care a fost propus de domnul primar, pe cei 7 și... O trecut, da. O trecut. Ca să nu mai spui cineva pe biletul, să primească, cum a spus domnul primar, 100 de lei în plus, ca să nu mai fie prin la spate, că nu știu ce. Așa e cu Consiliul. Nu cineva trebuie să-ți dai ordine din afară, să faci așa, să faci așa. Fiecare spune punctul de vedere. Că înseamnă că atunci a trecut acel proiect și le se va da. Funcționează. Băi, n-a trecut proiectul bun. Funcționează democrația. N-a trecut proiectul bun. A trecut. Ia auzi. Ăla pus în proiectul pus nu ăla care pentru asta. Deci le-a mișorat, oricum le-a mișorat, băi, băiete. Auzi? Băi, degeaba mai stă la ședința asta. Îmi dai voi de ce de strige pe de așa? Mai calm și... Mai calm, auzi? Au fost la proiectul tău aceea 5 și pe urmă la primul proiect au fost la 6 sau 7. 7 care au... Domnul Gureanu. Cum a spus dumneavoastră, domnule? Domnul Gureanu, hai ca să te explic. Domnul primar în luna februarie a venit cu un proiect cu anumiți coeficienți scăzuți față de 22. Anul acum a venit cu alt coeficient mai mare decât luna trecută, dar tot mai mici ca din decembrie 2022. Deci dacă vrei să înțelegi. Deci a trecut proiectul ăla rău. Și ăla de februarie, ianuarie a fost tot rău? Și ăla de februarie... Nu de atâția bani. Dar puteți să-i explic, domnul Gheorgheze, că deci n-a trecut proiectul bun. Dacă au venit 100 de lei în minus, da? Deci noi plătim 2 cu tot cu taxe. Domnul, ascultați, sper că Dumnezeu să ne mai dea sănătate. O să vedeți dumneavoastră. Față de mandatul dumneavoastră, de salariile, știți, când am intrat eu, domnul Bălan avea 900. Da. Și acum are de 3. Da, domnule. Păi s-a schimbat... Nu, ascultați un pic. S-a schimbat legislația. Și legiuitorul a venit cu acest... Nu, mic, și hai să vezi. Și gata, am terminat. Hai ca să înțeleg. Legiuitorul a venit cu acest coeficient ca să fie stabilitate în salariu. Dar domnul Sabina, despre ce e vorba? Solicită școala în urma controlului de la poliție, deci o cere școala pentru sistemul de supraveghere video, deci 82.000 de lei, deci mi se pare că am umflat totuși suma care o solicită ei, deci noi am făcut la comună cu 200.000 de lei, și am dus capul și în comună, deci o să căutăm o societate, deci suma e prea mare, deci o să căutăm mai multe oferte, deci pentru o școală n-are cum să fie atât de mult sistem de supraveghere. Îți vă 6 camere, atâta. 6 camere, atâta. Deci dacă o să repartizăm o sumă și... Atât în fondul de rezervă. Și aia 50 puteți folosi? Din fondul de rezervă. Deci alocăm aia 50.000 de lei, da, pentru sistemul de supraveghere, căutăm 2-3 firme să ne facă oferte și cred că din cadrul rămân 50.000 de lei. Dar nu e la verificarea asta, nu? Din cauza că au asta e scurt. O să fie 20 în 4 Ba da, au pentru sursa ei, pentru bugetul cu 10. Asta s-a încadrat la rectificarea cu bugetul sursa primărie, nu? Apoi rămâne să facem un proiect de hotărâre prin care să facem o rectificare bugetară la următoarea ședință și să aluncăm bani. Eu am spus la început că... Nu e târziu? Da. Deci astăzi am făcut... Doamne, ce e, doamne, dar Giulie, dacă nu sunt bani, Giulie, ce e? Ce e, ce nu înțeleg? Da, nu vă face să înțeleg. Putem să facem o ședință extraordinară și extraordinară. Nu o să intri bani și o să avem bani. Și dat au acolo termen limită? Dar nu mai fost termenul limită nu dau acolo? 20 în 4. Ei și-au luat ca măsură, au dat președință primăriei Bosan și dacă vine control de doamne, ei se președință la primăria Bosan și de facem una de urmă. Adresă și ce? Putem face. Și mai este cel de Și mai este cel de care ce nu știu ce 600 de lei pentru reparații curente. Eu aici aș fi de părere că mai degrabă și-ar cumpăra ei bunuri de servicii, de exemplu bani și-ar putea să separa serviciile, pentru că ei au bani pentru bunuri și servicii, nu au bani pentru reparații curente. Capitolul ăsta 2002 la dâns și nu intră. Aia în parte e o restanță, cât am fost noi atunci la Consiliul de Administrație, aia în parte e o restanță la o lucrare care deja a făcut-o.
Da, era prezent. Nu, e pe stare. Ok, deci ar fi avea aproape 1 miliard, nu decât 50.000 pentru mersul la fond. Da, dar 50.000, cât este? Ca și 40 Dar și 50.000 îi dau tot pentru sistemul de securitate sau? Nu, dă-i Mai e de 10.000. ce erau, dar Dă-i să ne acceptă ea 11.000, restul ce rămâne, dacă alt mai mult nu este, și din altă parte nu avem unde lua. Dacă o să le pui emedă, tot sau nu mă să vedem. Dar nu poți să zici că amendă dacă e deja în la primărie. Ei pot să spui să le lucru, nu? Da. Deci nu are cum să le dai amendă dacă noi... Da, au temeri deja niște temeri. Exact. Aducerea la îndeplinirea. Da, de mult copii, sunt da. Mulțumesc, Andrei. Da, am notat aici că se va face un proiect de publicare și se va urmăra mai întâi. Vor înțelege băieții că nu, da. Da, dacă vine cu altă firmă așa, că e probabil la o firmă care se vine să... Eu știu, fotovoltaice, da. Mai e. Către Comuna Bosanci, Consiliul Local al Comunei Bosanci. Stimate domn, subscrisa Leonida SNG SRL cu sediul în Bosanci, sectorul 1, strada Maria Mostă, numărul 5, și așa aia, înregistrată la Oficiul Comerțului de lângă Tribunalul București, numărul J, 3, 40, 29, 77, 2022, numărul de registrare, reprezentant legal de Daniel Lăsceanu, în calitate de administrator, având în vedere intenția fermă a subscrisei de dezvoltare și construire a unui parc fotovoltaic, inclusiv varianta în sistem dual fotovoltaic, care permite și pășunatul pe teritoriul administrativ al Comunei Bosanci. Că Primăria Bosanci deține în proprietate o suprafață de teren aproximativ de 150 de hectare, categoria pășune, conform cărții financiare 30, 67, 44, 680, 44, 623, 44, 301, 44. Terenul va fi înaintat cu următoarea propunere de colaborare, autorizare a unui parc fotovoltaic, prin care vă solicităm respectuos demararea procedurilor de specifice în cadrul Consiliului Local Bosanci, în vederea inițierii unui parteneriat în vederea autorizării unui parc fotovoltaic pe terenul mai sus identificat. În consecință, supunem deja atenției dumneavoastră posibilitatea de colaborare, identificare de Leonida SNG, asociere de participare dacă sunt îndeplinite condițiile articolului 1949 și urmări din codul civil. Concesiunea dacă sunt îndeplinite condițiile reglementate prin articolul 302 din codul administrativ. Ce dacă sunt îndeplinite condițiile din articolul 619. Obiectivul principal al colaborării va consta în autorizarea, dezvoltarea și operarea pe teren a unui parc fotovoltaic cu o capacitate estimată de 150 de MW, împreună cu toate echipamentele și instalații. Inclusiv fără a se limita la stațiile de transformare care electrice, aeriene și lucrurile de exploatare. Aceasta va contribui la îmbunătățirea politicii energetice a României privind realizarea cotei anuale obligatorii de energie electrică produsă din sursa regenerabilă de energie, precum și la creșterea gradului de alimentare cu energie inerte nepoluantă. În vederea fundamentării prezenței propuneri, vă prezentăm mai jos principalele motive de ordine economic, financiar, social și de mediu.